27.000 nu-i ceea ce am vrut eu, sincer, nu-i 27.000, nu-i prețul care eu mi-am dorit, dar un business bun nu e atunci când unul pierde și unul câștigă, dar un business bun este când ambii merg în vacanță acasă. Avem înțelegere. Cam așa s-a finisat povestea terenului de lângă cariera de calcar. Lecția este una simplă. Nu tot ce strălucește în piatră aduce profit și este prețios. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like, scrieți un comentariu, abonați-vă și cine știe, poate data viitoare nu cumpăr o mină de calcar, dar o mină de aur sau un teren prețios, misterios din Codrii Moldovei. Și atunci o să avem și mai mult negociat.